Mă duc să le pun bani jos acolo, nu? Trebuie să le pun niște bani, da. Și cu o dată așa! Hai, așa, așa, așa! Hai, da! Hai, hai! Hai, hai! Așa! Hai, hai! Hai, hai! Hai, hai! Hai, da una! Hai, așa, așa, așa! Hai, hai! Se numește biserica să trăiți la mulți ani. La mulți ani, Băbeni 3, Sfântul Dumitru. Sfântul Dumitru. Da, da, Băbeni 3. Se duc acolo că vătafii au pe tatăl lor acolo, fost călușari și ei vin în fiecare an la noi aici, la biserică. Da. De Sfânta Treime mereu sunt prezenți.